Am pentru tine o casă de vânzare la doar 5 km de Oradea. Suprafața terenului este de 720 de metri pătrați, ai piscină, garaj pentru 2 mașini și 2 terase, din care una interioară. Casa are parter plus mansardă, iar suprafața utilă doar din interiorul casei este de 355 de metri pătrați utili, fără garaj și fără terase. Casa are 6 camere, din care 5 dormitoare, 5 băi, living open space cu bucătărie și se vinde mobilată și utilată.